Salutare! Ultima dată când ne-ați văzut eram în Wategama și acum suntem în Habarana. E o localitate foarte aproape de Sigiriya, cea mai populară atracție turistică din toată Sri Lanka. Toți turiștii știu de Sigiriya. Și am venit la Habarana pentru că avem două locuri în principal de văzut. Vrem să mergem la Pidurangala, care e stânca de vis-a-vis de Sigiriya, și la Dambulla, unde e un complex de peșteri, un complex de temple în peșteri. Ne-am cazat pe malul unui lac. Avem o cameră drăguță, curată, avem o curte frumoasă, un foișor pe niște piloni pe malul lacului și acolo luăm micul dejun. Avem micul dejun inclus în prețul cazării, plătim 60 de lei pe noapte și totul e ok, mai puțin faptul că sunt 38 de grade afară. E foarte cald și dimineața și seara. Avem aer condiționat, doar că o să ne trezim pe la 6 în fiecare dimineață ca să putem să vedem câte ceva până... O, veveriță! Până în ora 12, când deja devine insuportabil de cald. Zona asta seamănă foarte mult cu Tisa Marama, unde am făcut safariul. Suntem ca la țară, mai apare câte o căsuță așa, dintre palmieri. Mulți pămâni. Da, sunt foarte mulți pămâni pe aici. Hello! Noi acum ne aflam pe un baraj, așa, un dig. Un dig, da. Și acum pe partea asta e lacul și pe partea asta sunt orezării. Doar că deja a fost culese orezul. Acum le pregătesc, cred că Pentru altătură. Da. Da, cred că s-ar fi văzut fain așa verde crud pe aici. Pe acolo e verde crud, în depărtare. Vezi că pregătit, adică sunt șanțurile, așa, cum să zic, ziduri mici. Da, da, pe așa se fac. Adică sta anticul sapa. Aici deja începe să crească. Și sunt o mulțime de nuferi. Și e foarte cald deja. E foarte cald deja și nici 8 nu e ceasul. Da. Uite pe unul, un copac. Îl vezi? Da, da. Nu știu dacă îl vedeți și voi. Haideți mai încoace. Dacă nu trăiesc copacii ăștia în apă, practic, în baltă. Că uite mai rădăcina, se vede cât de groși. Din loc în loc mai e câte o căsuță de asta în copac. Ne-am găsit cazare. Ce fain, poți să Uite stai că și să te uiți la păsări. Are plasă de țânțare acolo sus. Da? Da. Are baldachin de ăla, cred că de copii. Da, da. Poate pentru copii l-au făcut. Da, poate că mai vin Ca copii. să stea cât lucrează ei la orez. Da. E foarte cald, dai seama cât de cald acum, apoi să lucrezi toată ziua în soare. Uite ce frumos se vede toată plantația de orez și în depărtare palmierii. Unde e încă la o... Să spui cum se numește lacul unde stăm noi. De ce e așa de important? Păi știe lumea unde poate să vină la lac. Nu e complicat numele.
Tata, ha, wow, Alic. Nu e complicat. Deloc. Ați reținut, da? Am venit să vă arăt ce birou are Lau. Stau aici cu păsările. Cu ciorile. Unde i-a plecat prietena ta? Astăzi mergem la Dambula să vedem templele din peșteră și o să ieșim la drumul principal ca să luăm autobuzul local până acolo. Am mai mers cam 200 de metri și am ajuns la parcare. Aici vin autocarele și în față ar trebui să fie locul de unde luăm biletele. Uite încă mai multă. Acolo e intrarea, nu? Da. $2000 de rupii costă intrarea. Asta înseamnă cam 30 de lei de persoană. Și acum urcăm niște scări. Și deja suntem fleașcă de zici că am făcut duș. Da, ieri a plouat foarte tare și parcă mai multă umiditate decât era de obicei. Dați un like pentru efortul ăsta pus. Aici se simte cel mai cald de când suntem noi în Sri Lanka. Complexul e construit în stânca sa imensă și de asta urci scările, pentru că trebuie să ajungi la vreo 160 de metri. No, it's okay. It's enough. No, it's okay for the... It's free or? You like donation, madam? Trebuie să donezi. Păi da, dau 100 la fiecare. Da, dar doar una zi. Just one, it's enough. No, it's okay. Da, eu nu știu care e faza cu florile alea și mi le-a băgat efectiv în față. De aici zice să-ți lași papucii. Da, să-mi las. Păi știi ce scrie să nu iei în bagaj? Nu știu. Uite, scrie acolo. La Dambula nu e doar un templu în peșteră, e un complex de temple. Este cel mai mare și mai bine conservat complex de temple în peșteră din Sri Lanka. Sunt în jur de 80 de temple în peșterile din zonă și complexul ăsta e cel mai mare de acest gen. După ce te descalți, ești verificat dacă ești îmbrăcat corespunzător, trebuie să ai genunchii și umerii acoperiți. Dacă nu ești acoperit și nu ai nici la tine vreo eșarfă, trebuie să închiriezi una cu 100 de rupii. Sunt 5 peșteri. Aș zice că e practic un templu alb cu 5 intrări, pentru că totul a fost amenajat astfel încât abia după ce ai trecut de ușă, îți dai seama că te afli într-o peșteră. Just cut in here. Okay, mate. There are 5 caves in here. This is first.
So, first cave, second cave, and fourth, first century before Christ. Now, 2,100 years ago. It's very ancient. Now you can see here, Lord Gautama Buddha is done. Buddha is a name, Siddhartha Gautama. But this is Nirvana position. You know Nirvana? Nirvana. Nirvana and no reincarnation. No coming back. So we are dead. Everybody we are dead. We are dead on the body. But mind not dead. Mind born again. Când am văzut pe internet poze din peșteră, imediat imaginile m-au dus cumva cu gândul la mormintele din Valea Regilor din Egipt. Pereții și tavanele sunt acoperite cu totul de picturi budiste și poate din cauza asta. Ele au fost curățate în 1960 în urma unui proiect și a fost aplicat un strat de protecție, de asta arată așa de bine și acum. Iar după ce a devenit sit UNESCO, au fost demarate proiecte de conservare a întregului complex și a fost amenajat locul în așa fel încât să poată fi vizitat cu ușurință. Locul e impresionant, mai ales că e atât de vechi, doar că din nou te lovești de atmosfera aia din locurile foarte turistice. Pe lângă faptul că plătești biletul de intrare, îți mai pune cineva în față niște nuferi ca să-i lași ca ofrandă la una dintre statuile lui Buddha, mai strigă cineva după tine să iei și bețișoare parfumate, sau să-ți lege o ață albă la mână în semn de o rugăciune pentru binele tău, îți iei și eșarfa, mai dai bani și să-ți păzească cineva încălțările, sunt tot felul de situații de genul ăsta. După ce am umblat de scult prin curtea complexului, avem un sfat foarte important pentru voi. Purtați șosete, pentru că altfel o să vă frigeți tălpile ca noi. E foarte cald afară și piața din curte se încinge extrem de tare. În peșteri e ok pentru tălpi, dar și acolo aerul e cald, doar că pe jos, în curtea complexului, efectiv arde piatra aia. Dacă porți șosete, cu siguranță e mai ok. Am ieșit de la cele 5 peșteri, cele 5 temple din peșteră, după ce am petrecut cam o oră. Se putea sta și mai mult, doar că e foarte multă lume care intră și iese și multe sunt destul de mici. E foarte cald înăuntru și așa sunt impresionante ca și istorie, doar că atmosfera asta turistică strică puțin experiența, pentru că sunt foarte mulți oameni care încearcă să vândă tot felul de chestii și nu e așa atmosfera liniștită pe care o așteptam într-un astfel de templu. Așa merită să urci pentru priveliște, pentru că se vede foarte frumos zona de jos, în vale, doar că e foarte cald și atunci se simte și mai mare efortul. Acum intrarea 30 de lei nu e foarte mult, pentru că sunt amenajate scări și locuri unde să stai și chiar cred că și toalete erau într-o parte.
Și acum o să coborâm pe partea cealaltă, spre Golden Temple, spre Templul Auriu. Sperăm că se poate ieși, pentru că nu știam exact pe unde e intrarea, urcarea. Am ajuns la baza templului și se poate urca și pe aici. Deci nu e neapărat nevoie să mergi pe partea direct la Cave Temple, doar că pe aici e mai mult de urcat. Aici e o stupă aurie, chiar la templu. Și aici e drumul principal, înspre Dambulla. Deci, cum e cu intrarea? Sunt două temple importante în Dambulla, templul din peșteră și templul Auriu. Ele sunt situate pe două străzi, de o parte și de alta a stâncii, unde se află complexul de peșteri pe care l-ați văzut. Noi am ajuns la intrarea de la templul în peșteră, am luat biletul și am început să urcăm spre stâncă, unde sunt practic peșterile. Dacă intrați pe la templul Auriu, puteți să urcați până la stâncă, doar că la intrarea în templu vi se vor cere biletele și din moment ce nu le aveți, va trebui să coborâți porțiunea pe care noi am urcat-o, să vă cumpărați biletele, să urcați înapoi la stâncă și să intrați în templu. Noi am intrat pe la templul din peșteră și am coborât pe la templul Auriu. Deci cam asta a fost cu peșterile de la Dambulla. Mâine dimineață plecăm spre Pidurangala.